Petson și Findus. O zi minunată, într-o lume de vis, într-o lume fermecată. Împreună cu tine, copile, copile, vom trăi aventuri cum numai în vis le întâlnești doar noi. Cu Petson și Findus, fi binevenit. Vânătoarea de elani. Petson, grăbește-te! Încetișor, Findus! Ciupercile oricum nu fug. Așa da, Findus? Arată bine, nu-i așa? Miau! Bună dimineața! Uite ce-au făcut! Câinele se grăbea? Probabil a simțit urma unui elan. Petson, uite, o pălărie zburătoare! Ce ciudățenie! Bună dimineața! Chiar trebuia să mă sperii? Eu n-am vrut. Fii cu băgare de seamă. Prin zonă se află un elan imens, ai înțeles? Un elan al cărui cap ar arăta minunat atârnat pe peretele meu. Scuză-mă. Elanul arată mai bine în pădure decât pe perete. Iar eu cred că ciupercile sunt mai bune prăjite în unt. Să facem un popas aici, Findus. Da, bine, sunt înfometat ca un elan. Câte sandvișuri ai adus? 2 pentru mine, 5 pentru tine. Ce? Numai 5? O să mai mănânci? Acasă. Miau, miau. Miau, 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 miau. Cred că ar fi mai bine să fugim de aici. Nu e bine deloc? Vai de mine și de mine, ce fioros e! Da, n-a fost o perioadă prea bună pentru el. Toți vânătorii și câinii sunt pe urmele lui. Dar nu trebuia să ne ia geanta cu mâncare. Miau. Ei, mai avem niște ciocolată caldă. Da, dar numai un sandwich cu salam. Văd că elanului îi plac sandvișurile cu salam. Ei, sunt sandvișurile mele! Și ciupercile mele. Sper să se plictisească. Ce priveliște! Da, se vede departe până la ferma lui Gustafson.
Ce e cu câinele? Elanii nu se cațără în copaci. Iuhu! Ei, n-aș fi crezut să fie un elan sau un con uriaș. Păi știi, noi culegeam ciuperci și... Într-un copac? Desigur, prima dată trebuie să le cauți, iar de aici de sus se văd foarte bine. De exemplu, văd că vacile tale au pornit într-o plimbare pe drumul principal. Ale mele? Nu din nou! Cine râde la urmă râde mai bine. Știu unde pot găsi și elanul și niște ciuperci. A fost frumos din partea ta să dai și ultimul sandwich elanului. Miau, avea nevoie mai mare decât mine. Păcat că n-am rămas cu nicio ciupercă. Miau! O mulțime de sandvișuri cu salam! Benson, avem oaspeți! La ce te uiți așa, spune? Ei, elanul ăsta le dă bătăi de cap. Dar nu trebuie să mă agit. Știu exact locul unde să-l aștept. Nu mai poate continua așa. Deja orice vânător din zonă știe unde se ascunde. Miau, ai grijă, Petson! Nu mai fă atâta gălăgie, că vei ajunge împăiat și vei atârna pe peretele vreunui vânător priceput cât ai zice ciupercă. Înțelegi? Miau, îi plac sandvișurile cu salam chiar mai mult decât îmi plac mie. Auzi? Vai de mine și de mine, vin vânătorii! Ce ne facem? Ne ascundem! Trebuie să intri în casă. Du-te și adu niște salam, Findus. Nu o să reușim, e prea mare. Dar dacă vine cineva în bucătărie și vede un cap de elan, știu ce facem. Bine, dar repede, Petson! Ce doriți? Bună ziua! N-ați văzut cumva întâmplător un elan foarte mare trecând pe aici? Un elan? Nu! Un urs, o haică de lup și o vulpe. Dar un elan? Nu! N-aș putea să intru, să mă odihnesc puțin dacă nu vă supără. Sigur! Intrați pe ușa din bucătărie și lăsați câinele afară. Am o pisică înăuntru. Oh, vai, dar ce frumusețe de elan! Miau! E greu să împuști un elan, dar un vânător expert ca dumneavoastră... Păi da, eu sunt atât de periculos încât elanii stau la 20 de kilometri distanță. Înțelegeți? Oh, da, înțeleg. Vai, nu! Ce ciudat!
din păcate acum trebuie să plec. Te-ai descurcat foarte bine, Petson. Hai că ne cheamă oaspetele. Dar de data asta s-a auzit din pădure. Hei, hei! Hei, hei! Poftim. Ei, e timpul să ne luăm la revedere. Ce vrea? Vrea să ne arate ceva. Cel mai bun post de observație din toată țara. Trebuie doar să aștept. Ia te uită câte ciuperci! Ce isteț e elanul, nu-i așa, Petson? Mai să plece înainte să se trezească Gustafson. Miau! Hop și hop! Miau! Câte ciuperci frumoase! Iar Gustafson nu va prinde nimic! Ia stai, ce se întâmplă aici? Mulțumim că ne-ai păzit ciupercile. Să le păzesc? Eu vânez elani. Dar nu e niciun elan pe aici. Nu, sigur, după ce l-ai speriat tu. Nu, nu e așa. Noi nu l-am speriat. L-am răsfățat cu... Salam, da! Au dublat în limba română actorii Iona Brudan, Adela Lazar, Florin Stan, Alex Rusu, Florian Silaghi, traducerea și adaptarea Cristina Șec, regia Ion Ruscuț și Sebastian Lupu, dublajul a fost